Deci am să reiau încă o dată, deci am scris cărțile astea, vreo 35, și le scriam foarte repede, că v-am spus cum era situația, că el era negat complet, era negat la matematică, care avea niște studii, nu știu ce, și zică, nu știi matematică, tu nu știi nimic, dar știa el ceva acolo, anul totul știa. Vreau să se fuiască, să spunem, Comitetul Central, de vreo $1.000.000, să știa și cam cine vreau, deci era profesor sau rectorul Creangă cu decanul Gheorghe Gheorghev. Am început să scriem cărțile, vedeți, toate lucrurile astea nu erau, că ne interesam, sunt, care sunt, să citim, să vedem, deci practic nici nu prea erau nici la București, deci era în România, v-am spus, nu se știa să se facă o creștere a porcilor, deci convergența, ce era cu convergența, dezastru total, deci în mare, în mediile acestea, care duceau spre mare latifundial sau spre familiilor care fugiseră, evident, ele fugiseră și înainte de primul război mondial și de al doilea război mondial, deci convergența ducea la reforma asta agrară făcută sub presiunea uriașă a Revoluției Ruse și aici a revoltelor lui Cefrimu și a faptului că țăranii și muncitorii chemau pe revoluționari ruși. Și, bineînțeles, practic n-are valoare juridică, și eu vă spun că poporul este plin de incultură, formidabilă. Și aici, bineînțeles, Ion Iliescu, Petre Roman spunea, păi da, păi asta la urmă se reface, ca la 1900, deci mare Imperiu Britanic, cu ce a mai rămas din Imperiul Spaniol, cu asta e convergența, asta spunea și Ion Iliescu. Eu vă spun cât de periculos a fost acest om, să spunem, dușman al poporului și cu familia lui infiltrați în mișcarea comunistă.